Abia ce am ajuns în Altea, aici lângă mine avem și camperul cu care noi am călătorit în jurul Spaniei. Este parcat pe faleză, în zona pasajului maritim, unde vom face și plimbarea de astăzi. Eu momentan mă îndrept către cel mai cunoscut loc din stațiune. Către biserica din Altea, însă pe drum o să vă iau cu mine, o să vedem împreună cum arată plaja, o să vedem cum arată centrul istoric și zona de la parohia Santa Consuelo. Acești copaci de pe faleză din Altea, mie mi-amintesc foarte mult de stațiunea Agua Amarga din Parcul Natural Cabo de Gata. Un loc care mi-a plăcut foarte, foarte mult în turul nostru din jurul Spaniei. După cum vedeți, plaja este cu pietre. Deci, la capitolul plaje din cele trei pe care le-am văzut zilele acestea, Havea, Calpe și Altea, cred că plaja din Calpe mi-a plăcut cel mai mult. Vă spuneam, un nisip extrem de fin și palmieri, așa direct pe plajă. Un peisaj exotic, mi-a plăcut foarte mult plaja din Calpe. Aici, multe, multe pietre. Nu știu cât de comod stai dacă îți pui doar un cearșaf sau un prosop. Văd că nu sunt șezlonguri, nu știu cum se întâmplă de obicei, pentru că, după cum vedeți, stațiunea nu este foarte populată. Din păcate, nu doar aici observăm lipsa turiștilor, se întâmplă foarte mult în Spania, mai ales în zonele turistice din sudul Spaniei. Și faptul că sunt atât de multe restaurante goale, fără activitate, pe noi ne întristează puțin. Pentru că, în mod normal, aceste locuri ar fi trebuit să fie pline de oameni. Chiar dacă plaja este cu pietricele, mie îmi place, peisajul este foarte frumos, culoarea apei e foarte plăcută așa, nu știu, chiar mi se pare un peisaj frumos, sper că vă place și vouă. Sunt foarte, foarte multe restaurante aici pe faleză, practic unul lângă altul. Noi am pus ochii pe un restaurant grecesc, pentru că, ce-i drept, nu am putut vizita Grecia anul acesta. Însă ne place mâncarea grecească, e foarte bună. Și cum tapas găsim peste tot, la Barcelona mâncăm multă mâncare tradițională. De ce nu mai încercăm din când în când și alte variante? În Calpe am mâncat la restaurantul românesc din port. Se numește Dracula și vă spun sincer, mâncarea a fost foarte bună. Neașteptat de bună, pentru că aflându-se așa într-o zonă foarte turistică, ne-am gândit că poate calitatea mâncărilor nu este chiar cea mai bună, însă nu a fost așa, am mâncat două supe, eu mi-am luat o ciorbă de burtă, Florin una de văcuță și ne-au surprins în mod plăcut, iar pentru felul 2 am mâncat un ciolan cu fasole, care de asemenea ne-a plăcut, aveau și papanași, însă chiar nu am mai putut. Cine știe, poate ne întoarcem în zonă. Și stațiunile sunt destul de goale. Nu mi se pare că prețurile sunt reduse la mâncare, la restaurante. Într-adevăr, cazările sunt ieftine. Ați văzut cazarea noastră din Calpe, unde am plătit doar 30 de euro. Am fi avut variante și aici, în Altea, începând de la vreo 40 de euro pe noapte. Variante bune, adică mă refer cazării ok, unde ai baie privată și o cameră decentă. Thank you.
Vă spun sincer că nu am verificat cum ajung la biserică, însă peste tot găsesc aceste semne care mă conduc acolo. Deci nu am nevoie să mă mai uit pe hartă, mai ales că filmez cu telefonul și urc. Altea, sătucul căsuțelor albe. Uitați, eu chiar voiam să urc pe aici. Însă semnul îmi spune că trebuie să merg la dreapta. Și nu mă supăr pentru că peisajul este minunat. Chiar dacă ușor, ușor obosesc. Pentru că urc. Urcăm, urcăm și urcăm. Miroase minunat. Și este foarte simplu să trag concluziile. O să vă spun că da, mi-a plăcut foarte mult plaja din Calpe. Cred că este plaja mea preferată și probabil îmi place mai mult decât cea din Havea și cea din Altea, tocmai pentru că acestea pe care vi le-am enumerat la final sunt plaje cu pietricele, iar eu prefer, bineînțeles, nisipul fin din Calpe. În Calpe mi-a plăcut foarte mult parcul natural Peñón de Ifaj. Am făcut traseul, care este într-adevăr impresionant, însă l-am făcut într-o zi destul de înnorată, cu ploaie, așa că, nu știu, pe moment, culorile nu m-au lăsat chiar așa fără cuvinte. Era destul de înnorat, un peisaj foarte frumos, însă probabil nu am ales eu ziua cea mai potrivită. Acum sunt în Altea și urc prin centrul istoric către biserica din Altea, parohia Nuestra Señora de Consol. Și nu știu, am rămas fără cuvinte. Efectiv, am rămas fără cuvinte. Altea este o stațiune a căsuțelor albe, însă peisajul este absolut, absolut minunat. Mie îmi place la nebunie. Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. Me siento feliz porque si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. El freno lo arranqué. Me siento feliz porque yo no dudo mi power. Te burlaste de mí, se hace acabo. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan y Marte me espera mientras yo vea. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Quiero un carro que corra más. Traigo un fin y después fumo un cabo de cigarette. Me pierdo en la ciudad. Ha llegado mi tiempo ya. Voy a vivir porque si yo no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. Los menos los arranqué. Me siento feliz porque centrado. Te burlaste de mí, se hace acabo. Dragilor, cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc că ați urmărit clipul.